Lorelai! Deja nu mai trebuie să te întreb cum te cheamă. Câți ani ai, Lorelai? 14 ani. Bun, Lorelai, ce ne-ai pregătit? Voi cânta în această seară vocal și la pian. Vocal și la pian? Da. Cum va cânta la pian? Hai să vedem. Nici nu... Da. La pian cu... Cum vei cânta la pian? Iartă-mă că... Cu degetele de la picioare. Incredibil, incredibil. Părinții tăi sunt aici? Mami Vio, da. Mami Vio? Da. Bine atunci, cred că are și ea emoții și noi suntem... Mami, stai puțin. De ce? E foarte rar să-i spui unei mame și prenumele. De ce îi spui Mami Vio și nu doar Mami? Pentru că eu am fost abandonat de la naștere și m-a luat în plasament de la 2 luni. E aici în sală? E aici? E în culise. Am înțeles. Vrem să o aplaudăm. Vrem să... Vino, mami, Lorelai, înainte de toate. Abia aștept să te ascult. Succes! It's amazing what feelings can do. Love comes shining through. A million stars tonight are rising from your heart. A million dreams will do come true. A million stars tonight make everything go right. 'Cause all those dreams are made for you. Follow your dreams, follow your heart, and always believe you are the light. A million dreams will do come true. A million stars tonight make everything go right. 'Cause all those dreams are made for you. La românii au talent! Mihail a apăsat gol de bază! Ești în semifinală, direct, pentru că ești
foarte tare, tată, și pentru că meriți să fii acolo. Mulțumesc! Mă bucur enorm pentru tine. Mulțumesc! Este minune, două. Mulțumesc! Mulțumesc din suflet! Doamne, te-ai să cicări la gând. Hai, mă, mulțumesc! Mulțumesc din suflet! Da, că tremură carnea pe mine, Doamne. Mulțumesc din suflet. Bravo. Sunt foarte fericită. Cred că e un vis, nu vine să cred. Nouă ne-ai dat o lecție. Mulțumesc. În primul rând, uitați-vă ce om pozitiv este acest copil. Doamne. E greu să mai spun ceva, credeți-mă. Bă, și noi ne plângem uneori când nu ne iese ceva așa cum ne-am propus noi. Eu nu contenez să mai primesc lecții de viață în emisiunea asta, care în mod cert o să le țin minte toată viața și care îmi fac viața mai ușoară. Pentru că știi, noi avem obiceiul ăsta de a ne pierde cu firea, a ne enerva. Mi se pare că lucrurile nu sunt așa cum ne-am dorit noi să fie. Uite aici o demonstrație de... Da, n-am ce să zic. E peste puterea mea, dar în același timp este marea bucurie de a constata ce pot face oamenii. Cred că momentul în care mi s-au muiat cu adevărat genunchii a fost când am văzut-o că plânge și n-avea cum să șteargă lacrimile. Și când am dat să o îmbrățișez, mi-am dat seama că ea nu mă poate îmbrățișa pe mine. Omul ăsta are o forță pe care cei mai mulți dintre noi nu avem. Despre asta e vorba. De fapt, poți să înveți să cânti și cu degetele la picioare la pian, dacă vrei, dacă îți propui. Poți să ajungi pe scena de la România au talent sau oriunde vrei tu, atâta timp cât crezi în pasiunea ta și în forța ta de a scoate din tine ce ai tu mai bun și mai frumos, indiferent de cum arăți, de ce probleme ai, de ce viață ai. Câtă putere să ai, tată. Parcă sunt în stare de șoc, serios. Ai vrea să te bucuri și nu poți să te bucuri. Poți doar să te bucuri să vezi de, știi, triumful omului. Triumful omului atunci când viața e nedreaptă. Cum e să ai mâini de aur chiar atunci când nu le ai?